Bună seara din nou, doamnelor și domnilor, în cea de-a treia parte a emisiunii noastre din această seară vom prezenta ultimii reprezentanți din acest proiect. Este vorba de Italia și Lituania. Bună seara, vă mulțumesc pentru prezența dumneavoastră în studioul nostru. Doamna profesoară Tania Nicolau, Asociația pentru Dialog Intercultural, cea care a inițiat și a desfășurat mai multe proiecte cu finanțare europeană în Curtea de Argeș. Așadar, doamnă, vă propuneți să schimbați gândirea patriarhală a argeșenilor. Și aș vrea să vă întreb, asociația aceasta pentru dialog intercultural, asta își propune să mobilizeze resursele astea europene pentru schimbarea mentalităților? Pentru promovarea valorilor europene, dar și împotriva discriminării, iar femeia este discriminată pentru că gândirea patriarhală există și trebuie să-i facem pe argeșeni în primul rând. Și la fel ca și turcii ne propunem și noi, avem și noi planuri mărețe, da, deci începem cu argeșenii, avem parteneri și din București, deci ne extindem și de ce nu activitățile noastre vor fi cunoscute, să încercăm să facem ceva și să-i facem pe oameni să gândească altfel. În Italia, stimată doamnă, vă confruntați cu astfel de probleme de discriminare? Do you have problem regarding women discrimination in Italy? In Italy, yes. I'm Daniela Ceroni. I come from Pesaro Urbino, a province of the Marche in the middle of Italy. Deci, Angela vine de la o municipalitate din Italia, din centrul Italiei. Yes, I present the province, a public institution of the Italy. Deci reprezintă o instituție publică. In our institution, there are many people who study the problem of female discrimination. And also in Italy it is a problem very frequent. În Italia, deci în instituția în care lucrează, sunt oameni care studiază problema asta pentru că este o problemă și o problemă foarte frecventă des întâlnită în Italia. The department of our province is the equal opportunities. It is involving the increase of equal opportunity culture by removing inconveniences. Deci departamentul unde lucrează dorește să dezvolte și să scrie și lucrează pe oportunități egale. The service connects the gender policies in order to balance inequality and in teamwork with the anti-violence network on the territory, and the center parla con noi. Deci se va ocupa de toate aspectele pe care le vizează proiectul, nu numai oportunități egale, bineînțeles în politică și pe piața muncii, dar și împotriva violenței domestice. The center is founded in 2009 in Pesaro. It helps women putting up with abuse and both physically and psychological violence. Deci există un institut în care se ocupă de lucrul ăsta împotriva violenței domestice. Da. Yeah. It is open twice a week and it is managed by a qualified female staff, psychologist, social worker and the young voluntary female lawyers. Ok, deci institutul se ocupă, are tot soiul de specialiști. Thank you very much. Lituania.
Stasi? Hello, I am Stasys Baubkus from Šilalė. It's small city in the west of Lithuania. Very specific city. Our district, 99.1% are Lithuanians. E din Silae, un district din Lituania, foarte specific. I work in municipality. Reprezintă tot o municipalitate. In education, culture and sport unit. Deci este vorba de ramura de educație și sport. And this project is very important, and for two our units, it's children's rights and social care. Deci proiectul este foarte important pentru că pentru educația tinerilor cât și a adulților. And we administrate all activities in schools, in culture centers, in youth center. We work with NGO and with Third Age University. Deci proiectul va fi dezvoltat în școli, în centre de tineret, în universități. Deci pentru a înfrânge gândirea patriarhală. And if we will talk about discrimination, of course, in public life, everything seems okay. Our president is a woman, our parliament speaker is a woman, but our problem starts at home. Deci atunci când vorbim de discriminare public, în viața publică, totul este ok, nu există discriminare. Declarăm, președintele lor este femeie, purtătorul de cuvânt este femeie, dar discriminarea începe acasă, cu ușile închise, în spatele ușilor închise. My boss at school is a woman, my boss in municipality is a woman, but at home... You have a boss home too. Yes, I have boss and at home, but most of men think that home cleaning, in kitchen works, children's education, it's not our problems, it's women's problems. Teoretic și în viața publică, la școală are șef o femeie, la municipalitate are șef o femeie, dar femeile astea care sunt șefe pare să că fac foarte multă treabă acasă și curăță și spală, pentru că bărbații consideră că e treaba lor. So, domestic violence exists and physical. Violența domestică există. And this is the largest problem. Și e o problemă foarte răspândită. Da, aș vrea să știu dacă invitații dumneavoastră consideră că această problemă, gândire patriarhală, vine cumva dintr-un trecut prin transmiterea tradițiilor, așa au trăit părinții noștri, bunicii noștri și automat ni se transmite și nouă această gândire? Că e nevoie de mai multă instrucție în acest domeniu? Do you think that patriarchal thinking is coming from our past, is coming from our education in families, and we need other kind of education to overcome it? It's difficult to say because I was born in specific family. All my relation was killed after Second War, so I don't know what it is grandmother, grandfather. But in all our literature, almost everything, we can find that man is boss in family. E foarte greu de spus, dar dacă ne referăm la literatură, de exemplu, toată literatura, în toate cărțile, bărbatul e șeful. Nu sunteți de acord, bineînțeles. Nu. Pentru că în realitate lucrurile nu stau chiar așa. Și în foarte multe familii, soția este șeful. Bărbatul fiind, știți cum se spune, un fel de supus austriac. Da, el își închipuie că e șeful.
Îl lăsăm, ați putea zice dumneavoastră să gândească așa. La fel, i-aș ruga să ne spună câteva impresii despre orașul nostru, despre oamenii din oraș pe care au reușit să-i cunoască, dacă au reușit. If you want to say several words about our village, our town, about our people. So happens that I am first time in Romania. In this time I have 3 projects. After 5 hours, my group will arrive to Satu Mare. In November, our partners from Târgu Jiu will visit Șilale. It's my first time in Romania, and thanks, Tanya, for very good weather. I thank you. And of course, it's interesting. We have now mountains in Lithuania, only hills. So what I want to see in other countries at first is mountains, because we have everything, and lakes and sea and rivers, but mountains is something special for us and for me. Munții sunt special și pentru Lituania, nu numai pentru Letonia. Le-a plăcut. El e prima oară în România, dar de acum încolo vor avea 3 proiecte în România. And you, about your impression about? For me, the first time in Arge. I like the city. It is not too small and too big. The people is very friendly, and I happy to go here, to stay here. Daniela e prima oară aici și îi place. Sì, ci piace. Yeah. Doamnă, ce așteptări aveți de la acest proiect, care înțeleg că se desfășoară pe o durată de 2 ani? Păi, am vrea valoare adăugată. Acum, foarte serios vorbind, trebuie să schimbăm ceva, pentru că există gândirea patriarhală și este foarte adânc înrădăcinată, există violență domestică și, așa cum au spus și invitații noștri și invitații dumneavoastră și partenerii mei, teoretic, în sondaje spunem că lucrurile sunt foarte frumoase, dar în realitate, când se închid ușile, începe o altă poveste care nu mai e atât de frumoasă. Eu nu pot decât să vă doresc succes. Sper ca demersul dumneavoastră să se materializeze printr-o schimbare de atitudine a argeșenilor. Să sperăm că oamenii vor căpăta mai mult curaj. Eu cred că măcar atât ar trebui să așteptăm de la astfel de proiecte. Oamenii să capete mai mult curaj, să poată vorbi, să-și exprime problemele, să-și caute o rezolvare a lor, și dacă acest lucru măcar în parte se va realiza, atunci cred că demersul dumneavoastră a fost o reușită. Vă doresc succes, vă mulțumesc pentru participarea la emisiunea noastră. Vă rog să transmiteți tuturor colaboratorilor dumneavoastră un salut din partea trustului nostru de presă. Îi așteptăm și cu altă ocazie, când mai vin în România la studioul nostru. He's waiting for you. In the future, maybe you will come again. We have plans. Dumneavoastră, doamnelor și domnilor, vă mulțumim pentru atenție. Sperăm că în urma acestor acțiuni desfășurate de Asociația pentru Dialog Intercultural, orașul nostru, comunitatea din Argeșeană, va fi mai bine cunoscută atât în țară cât și în străinătate. Vă mulțumim pentru că ne-ați urmărit și până săptămâna viitoare, toate cele bune!